Un incident a avut loc luni la Spitalul Raional Briceni. În secția de internare, o infirmieră a căzut în mina ascensorului. Sima Buruian, în vârstă de 53 de ani, s-a apropiat de ascensor. Văzând ascensorul închis, a luat cheia care se folosește numai în cazuri excepționale, a descuiat și, din neatenție, în timp ce vorbea cu cineva, a deschis și s-a prăbușit în mina ascensorului. Ascensorul era ca întotdeauna cheie la noi. A fost cineva sus și uitați-mă prin tâmpină pe mine. Eu și cred. Nu mă așa. Cheia era la noi și eu am deschis cheia cu ascensorul. Cheia cu ascensorului. Și când am deschis cheia, am dat pe așa să prind lumina. Și m-am dus. Eu nu țin minte nimic. Nu vinuiesc pe nimeni. Cine vinuiesc? Cine-i vinovat? Eu am încercat. Din fericire, femeia s-a ales cu câteva leziuni corporale. Starea ei este stabilă, dar totuși va mai fi internată încă vreo 10 zile. Șefa spitalului, doamna Claudia Weltman, a menționat că infirmiera nu avea dreptul să se folosească de ascensor și ceea ce s-a întâmplat a fost un caz de neglijență personală. Acum s-a creat comisia pentru cercetarea cazului. Suntem în proces de cercetare a cazului. S-a controlat documentația necesară. Am anunțat Inspecția Muncii locală, apoi Inspecția Muncii republicană, apoi Ministerul Sănătății, Departamentul Cazurilor Excepționale. Șeful Inspectoratului Muncii din Briceni, Iulian Bucatca, a afirmat că cazul va fi cercetat conform regulamentului timp de 30 de zile.